Gata? Da. Caua, caua, unde duci? La Mitoraș? Să-l apuci. Dar de unde să-l apuci? De băbiță, din năsuc, de sâncenare. Dar nu văd. De obăzor, de ochiușe, de năsuc. Ia zi-mi făcut dat. Caua, caua, unde duci? La Mitoraș să-l apuci. Dar de unde să-l apuci? De Cameră. De mămiță, din năsuc, de obăzor. Dar tot timpul se uită la cameră. El cu camera. Ia uite pe ăla. Caua, caua, unde duci? La Mitoraș să-l apuci. Dar de unde să-l apuci? De mămiță, din năsuc, de obăzor, de pățișor, de ochiușe, de mâini și de piciorușe. Te-ai mai pus de repede, cum am făcut? Caua, stai în lumină. Caua, caua, unde duci? La Mitoraș să-l apuci. Dar de unde să-l apuci? De băbiță, de năsuc, de obăjor, de mățișor, de ochiușe, de mânuțe, de mânuțe și de picioare. Da! Da! Gata? Vrei încă o dată? Gata? Încă o dată? Da, închide că... Cum închizi? Tot apeși pe buton.